la un nou vlog pe care îl din Minecraft. Și astăzi o să ne jucăm împreună cu Archi Boss Baulu Brawl Stars. Salut! Avem un văr care a început de 2 săptămâni Brawl Stars și câte trofee avea? 0 trofee. Nu, 200. 1800 avea. Da. 1800. Și în 2 săptămâni a făcut 10.171. Înseamnă că s-a jucat non-stop. Se joacă non-stop și uitați câte epice are. 1, 2, 3. Și o legendară. 3, o legendară și are vreo mitică. Nu are pe Ems, pe 8-bit. Scuzați, apare așa că nu mai aveam baterie. Hai! Tocmai acum am terminat vlogul lui Archi Boss și m-am terminat de mâncat. Și când am venit în cameră, aveam mizerie în gură de la mâncare. Așa, și când am dat cu degetul, s-a mișcat o măsea și mi-a căzut. Și mi-a sângerat foarte mult. Vreo 5 minute mi-a sângerat. Fugi, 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 fugi. Vino aici, vino aici. Desparte, du-te în cealaltă parte, eu stau aici și tu acolo. Nu da! Fugi, fugi, fugi! Vino după mine, vino după mine! Hai, hai, hai! Locul 2 merge. Start ok. Tare. Tare ca mașina din parcare. Ar trebui să facem o piesă. Avem voce. Da. Tu de la chestul ăla, eu stau la astea. Vino aici. Are gadget. Fugi. Are gadget el primul. Și te împinge. Te aruncă, da. Ăla poate să-mi pice mie. Fugi. Showdown! N-aveam șanse, oricum măcar locul de să merg. 7. Am făcut și un Brawl Box.
Let's do this! Nu un pic, că n-am eu atâta noroc. De asta să mă uit la norocul la gadget, că chiar îmi doresc un gadget. O să vă arăt un bug. Am 2,0773. Uitați, vă uitați la Pandanita, vedeți că are 0 secunde? Vezi tot din... Wow! No. 16. Token doubler! Poate fac ce să-și un pic ceva. Let's go get him! Da, Archie are un gadget pe They will. Cred că e Lucas. Poate. Fugi! Du-te, hai, că mă spawn niciodată. Shake. Și eu sunt tot shake. Bravo! Stai lângă ultimată. Dacă vine cineva la tine, nu, dar ia dar la ăștia le frică. Yeah! Nu, eu am dat cu ultimata. Bug! Brawl Box. 123. 28. No, n-am șansă. Mai asta un meci 2 și închis loc, da? Da. Nu te păra. O, că e un bul acolo. Îi faci față. Dar vezi că ești cu bască și ai văzut? Îi iau în spate. Ha, ha, ha! Ia uite. Știi unde m-am dus? Lângă aia. Și cum s-au dus? Hai să vedem că am și ultimata.
S-a dat pe cu ultimata. 0. 32. Let's go get him. Ultimul minut, da? Hai încă 2, te rog, ca să fac și un Roblox. Let's go get him. Tot aici ne dă, bă. Ne dă. Oare că mergi? Și crouch. Nu fac o crostă. Nu faci? Bine, era bun când l-aveam eu. Ai văzut? Depinde cum joci. Da, că depinde și de asta. Dar nu știu și care e. Dar și cu ticam și pe care are viață bine, depinde și de jucător cum e. Că dacă jucător poate să fie prost, Unii au legendarele cele mai bune și pierd mereu. Și se enervează că de ce am pierdut și de asta. Nu știi să joci. dacă facă numai la 2. Aș neapărat mesajul care le-au spus toți. Stați în casă. Vă uitați la vlogurile noastre, ne dați un subscribe. Let's do this. Hai încă un meci. Am făcut 2 Roblox-uri. Poate mai fac unul. Cred că mai am token double. Dar am 300 și ceva. Eu Dar da, că și eu vreau să fac un pic cum vreau să fiu principiu. Un vlog, mă respect, o să vorbim mai de coronavirus. Despre cum trebuie să stați în casă, să să știți că nu neapărat trebuie să stați în casă pentru că aveți voie să ieșiți afară. Nu că e o tară acolo. am înțeles că eu. Le-a luat Crow. Dar nu se face creator de costum, nu face mult, asta acolo. Așa că să nu se nume creator de conținut. Eu nu vă spun în capul meu, Winning. nu vă spun mai mari, care abonați. Mă știu când am la un urcă ăla, care funcționa. Asta e. Locul 3. 0. Let's do this. Mai jucam încă câteva. Un meci, 2. Let's do this. Un meci, 2. Hai. Un meci, 2, gata, 2. Fac și 3 Roblox-uri. Tu câte Roblox-uri ai? 0. Poate faci tu unul. Câte de alea ai? Am 0 bani. Let's do this. Nu știu. Poate faci. Hai că niciodată nu poți să te aștepte de la un brawler, adică poți să spui. El viață, mi-a picat și Piper și Bea. Să vă spun. Viitorul meu Lucas și mie într-o zi mă jucam pe telefon și mi-a picat Frank. După, mai târziu m-am dus până în cameră și mă jucam Brawl Stars. Am deschis un Roblox și mi-a picat Frank. Și vărului meu i-a picat 4 brawler într-o zi. Frank, PM, Bea și Piper. Toate au fost epice.
Ba nu. I-a picat încă o superară pentru că n-are toate epice. Rico, parcă. Da. Da, de el. Cine are? El Primo. Fugi. Am rupt acum. Am murit de câteva ori. Îmi fac eu ce nu. Poate dacă mă duc să mă duc, trebuie să fac eu ce. Nu o să duc. Nu o să fac o să mă duc. 8-bit. Da, o să fie vlog special. Da, vă dați seama cât a jucat Brawl Stars? Lucas. Dacă a fost În 2 săptămâni la 1800 trofee a făcut 10.000. Nici eu nu am jucat obsedat. Și încă unul, cum a vorbit. Hai, nu mai jucăm, hai. Da, încă unul. Jack! Nu te cred. Bravo! A spus că o spică. Așa să pui pică, da? Nu te pune spuză cu el. Ești fericit. Mamă, chiar nu m-am așteptat. De acolo. Bravo! Nici la un gadget nu m-am așteptat să-mi pice. Hai, mai jucăm câteva meciuri cu ea? Time to go to work. O vreau și eu. Out of my way, jabroni. O să te lași pe tine să joci. Out of my way, jabroni. O să poate un pic și eu. Să faci tu un Brawlball, să faci tu un chest 2, poate îți pică un gadget, ceva. Super bravo. Mamă, de-aia 1200! Bun! De început de power-ul e bun! Hey, leave me alone. El nu i-a picat pe așa spune. A picat. Oameni buni, chiar nu mă așteptam să pice Jackie. Tu nu vezi ce rapid merge Jackie? Merge foarte rapid. Dacă l-am luat cu 4 kills, la minus 0. Sau plus. Ah! Minus 3. Mamă, cum face gaură în jos. Nu i-am Out of pus. my way, jabroni. Nu știu. Cam. Triangulation rocks the nation. Dar ce spune ea? Sper că are voce sunet. Let's go kick some. Let's get Scott Cat. Dar mai mă joc. Mă joc pe tu. Ok. Baba, mă duc. Out of my way, jabroni. Oameni buni, chiar vreau să încerc ultimata. Trebuie să fie puțin. Știi că trebuie să fie puțin ca să fie puțin. L-am tras. Mhm. We got plenty more where that came from. Am 10.000. Unde e? Dar e foarte agilă. Ia uite.
E ăla care l-am omorât eu. Da. Sunt acolo, nu doi. Am văzut ce pe acolo. Time to start a war. Da. Un Star Power. Bun, oameni, și cam atât a fost cu episodul nostru. Ia, stai un pic, că Infinite. Ia. Cine a fost? O las. Campi. Și cam atât a fost cu episodul nostru. Pa, pa!